Bine ai venit la Povești cu Secrete! De ce sărbătorim Revelionul? De ce ne strângem în aceeași noapte, numărăm invers secundele și spunem la mulți ani? De ce este fix trecerea dintre 31 decembrie și 1 ianuarie și nu o altă zi? Răspunsul nu ține de artificii, rochii sclipitoare sau șampanie. Totul începe cu o problemă banală. Calendarul nu se mai potrivea cu realitatea. Capitolul 1. Originea. Roma, acum peste 2 milenii. Calendarul vechi roman era atât de dereglat încât lunile nu mai picau în anotimpurile corecte. Asta însemna haos pentru agricultură, sărbători și administrație. Iulius Cezar vrea ordine. Îl aduce la Roma pe Sosigene din Alexandria, un astronom egiptean, ca să repare calendarul. După calcule și ajustări, în anul 45 înainte de Hristos intră în uz calendarul iulian, iar 1 ianuarie devine începutul anului civil. Data are și o încărcătură simbolică. Luna poartă numele lui Janus, zeul începuturilor și al trecerilor. Nu existau artificii, nu exista numărătoare inversă, dar fundația era pusă. Avem o singură zi care marchează startul unui an nou. Drumul către Revelionul modern tocmai începe. Capitolul 2. Schimbări și confuzii. Trec secolele și începutul anului nu rămâne fix peste tot. În Evul Mediu, în multe regiuni europene, data se mută de mai multe ori. Uneori la 25 decembrie, alteori la 25 martie. Motivația, influența religioasă și dorința de a se desprinde de tradițiile considerate păgâne. Rezultatul, confuzie totală. Te duci cu marfă dintr-un oraș în altul și constați că același formular are alta întrecut pe el. Comerț, administrație, corespondență, toate devin greu de sincronizat. În 1582, la Roma, Papa Grigore al XIII-lea introduce calendarul gregorian pentru a corecta diferența față de anul solar și reconfirmă 1 ianuarie ca început de an în țările care adoptă reforma. Pe măsură ce tot mai multe state acceptă acest calendar, începutul anului se unifică. Abia acum există cadru ca toată lumea să privească în aceeași direcție, la aceeași secundă. Capitolul 3. Noaptea pe care o trăim și astăzi. Trecem în prezent. Revelionul nu mai este doar o dată din calendar, ci un eveniment global. La București, oamenii se strâng în Piața Constituției la concerte organizate de autorități și televiziuni. La New York, în Times Square, globul luminos coboară la miezul nopții în direct, urmărit de milioane de oameni. Statele marchează momentul prin zi liberă. Companiile își închid birourile. Școlile își organizează calendarele după același an civil. Mass media transmite simultan evenimente din mai multe orașe. Când instituțiile, economia, școala și televiziunile folosesc aceeași noapte ca reper, obiceiul devine stabil. De asta Revelionul nu mai este doar o tradiție, ci un punct de sincronizare globală. Toată lumea știe când se schimbă anul, chiar dacă tradițiile de sărbătorire diferă. Concluzie. Totul a pornit de la o corecție de calendar, dar s-a transformat într-o noapte în care oamenii simt nevoia unui nou început. Chiar dacă doar o secundă desparte anii, mulți văd în ea șansa de a o lua de la capăt. Revelionul este poate cea mai simplă dovadă că ordinea timpului ne ține conectați. Și întrebarea care rămâne este simplă. Dacă lumea întreagă își permite să creadă măcar pentru o noapte că schimbarea este posibilă, tu ce schimbare îți permiți? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.